momentul în care am vrut să devenim părinți, am aflat că nu se poate. Se întâmplă acum 10 ani și de atunci toate încercările Florentinei de a deveni mamă au eșuat. Mi-am dorit întotdeauna să avem un copil. Am zis că totuși nu e acum, poate este anul viitor, poate peste o lună, poate peste 2 ani. Dar nu s-a întâmplat. Ultima speranță pentru Florentina și soțul ei este fertilizarea in vitro. Întregul tratament, dar și procedura sunt costisitoare, așa că se va înscrie în programul de fertilizare in vitro. Acesta acoperă în limita 15.000 de lei costurile medicamentelor și ale procedurilor necesare obținerii unei sarcini prin FIV. Acest sprijin parțial este vital pentru aceste cupluri. Prin acest program noi sperăm să se nască 4.000 cu gemenii care se întâmplă adesea în fertilizarea in vitro. Bugetul este limitat. Doar 10.000 de femei ar putea deveni mame anul acesta cu ajutor de la stat. Înscrierea se va face exclusiv online pe site-ul app-comunitate.ro, iar beneficiarii vor fi aleși pe principiul primul venit, primul servit. Cuplurile și femeile singure care vor să devină părinți cu ajutor de la stat trebuie să încarce pe platformă 6 documente, printre care se numără o cerere de înscriere, o declarație pe proprie răspundere în care să precizeze că nu a mai beneficiat de un astfel de ajutor din partea statului, documentul care să ateste diagnosticul de infertilitate, dar și adeverința de asigurat. Chiar dacă începe cu o întârziere de 8 luni, operaționalizarea va fi rapidă și intrarea în posesie a voucherelor se va derula prin intermediul acestei platforme. Programul de fertilizare in vitro este singura strategie pe care o are statul român în lupta cu scăderea demografică. Aceasta se accentuează de la an la an, iar infertilitatea este direct răspunzătoare. Stilul de viață, ritmul de viață actual afectează chiar și cuplurile foarte tinere. Ne confruntăm, de exemplu, și la paciente sub 30 de ani care rămân aproape fără material genetic feminin. Cauza este împărțită cam 50-50%. Și domnii trebuie să se controleze în aceeași măsură ca și doamnele. În primele 5 luni ale acestui an s-au născut aproape 59.000 de copii, cei mai puțini din istorie.